Da, dragii noștri, din nou împreună ca de fiecare dată la pastila de lectură. Editura Herald a inițiat o nouă campanie, cărți autobiografice care te dezvoltă în perioada 30 aprilie, 10 mai. Venim înaintea dumneavoastră cu o colecție superbă, colecția Autobiografia din portofoliul editurii Herald. 10 mari personalități care au schimbat înfățișarea lumii, care au schimbat istoria omenirii, pornind de la istorie, ceea ce vom vorbi și astăzi, Ecaterina cea Mare, țarina Rusiei, continuând cu știință, Nikola Tesla, cu literatură, Mark Twain, Victor Hugo, Virginia Woolf, continuând cu, să spunem, filozofie, psihologie, psihanaliză, Sigmund Freud. Iată cărți remarcabile în colecția Autobiografia, o colecție coordonată de colega mea, Luisa Neag, senior editor la editura Herald. Nu uitați, până pe 10 mai, dacă intrați pe site-ul editurii Herald, puteți achiziționa cărțile din colecția Autobiografia cu o reducere substanțială de 40% în cadrul acestei campanii. Astăzi vorbim, pentru că este data de sâmbătă 2 mai, despre un personaj remarcabil din istoria Rusiei, Ecaterina cea Mare, Memoriile țarinei care a schimbat lumea. Și am să vă o prezint și la cameră, o carte superbă. O carte, cum spuneam puțin mai devreme, îngrijită, redactată de colega mea, Luisa Neag. Pentru început, aș vrea să te întreb, Luisa, de ce consideri că Ecaterina cea Mare, pe care o sărbătorim astăzi, 2 mai, pentru că Ecaterina a II-a Rusiei s-a născut pe 2 mai 1729, într-o localitate din Polonia, a murit în noiembrie 1796. De ce și-ar găsi loc un astfel de personaj în panoplia marilor personalități ale lumii, ale istoriei omenirii, care au schimbat, așa cum spuneam puțin mai devreme, și-au adus aportul, contribuția la dezvoltarea ulterioară a umanității. În primul rând, mulțumesc pentru invitație. Păi, Ecaterina cea Mare a Rusiei nu se numește degeaba Ecaterina cea Mare. Stai că am aici o întreagă poveste pe care prefer să o citesc, pentru că este foarte bine sistematizată. De ce credem noi că Ecaterina merită să fie pe lista celor care au schimbat lumea? De zice așa, în timpul ei, teritoriul țării la vest și la sud a fost extins cu 300.000 de kilometri pătrați. A reorganizat 29 de provincii, a întemeiat peste 100 de orașe noi, a dat un avânt nemai întâlnit științelor și artelor. Asta așa, ca să zicem pe scurt două fraze din prefața cărții. Da, a fost o personalitate zguduitoare în istorie, o femeie, iată. Și am încercat să avem și femei extraordinare în colecția Autobiografia, pentru că bărbații, bineînțeles, că ocupă un loc important. Dar iată, această femeie, în colecția noastră, publică o autobiografie care se referă la primii ani ai vieții sale, deci de la 15 la 30 de ani, primii ani ai biografiei sale, poate mai puțin cunoscută. Ea este cunoscută pentru aceste fapte extraordinare pe care le-am menționat și multe altele, despre care o să vorbim în continuare, dar această autobiografie vizează
prima parte a parcursului ei extraordinar. Cum a început ea? Ce fel de om era? Cum a fost crescută? Cum a ajuns să fie în ipostaza de a conduce Rusia? Deci, vorbesc eu sau mă întreb tu? Da, eu te ascult. Uite, eu am o întrebare, tot ai făcut o foarte scurtă pauză. Nu ți se pare interesant faptul că într-o perioadă în care existau foarte multe personalități marcante, mă refer aici la nu numai la scriitori, dar și la, mă rog, persoane publice, dar și la oameni de stat. Faptul că vine o femeie extrem de tânără, era o fetișcană, era o adolescentă, timidă oarecum și introvertă, care prin personalitatea ei, prin temperament, nu anunța mișcările, reformele extraordinare pe care ea le-a făcut. Aproape că ele, te gândești că de astfel de lucruri pe care le-a reușit în acea perioadă, într-o perioadă totuși dominată, ca perioadă istorică, dominată de, exact cum spuneai și tu, dominată de bărbați ca oameni de stat, conducători de state. Cu atât mai mare este meritul ei. Cu cât vorbim despre o femeie, cum am spus puțin mai devreme, o adolescentă timidă, vorbim despre o femeie și mai ales vorbim despre un om care vine dintr-un alt mediu sau care vine dintr-o altă zonă geografică. Până la urmă, ea se adaptează extraordinar la limba, la cultura, la obiceiurile, la tot ceea ce era rusesc, autohton. Da, este extraordinar, pentru că ea era fiica unui prinț german, s-a născut pe teritoriul actual al Poloniei și a ajuns la curtea țarinei Elisabeta ca pretendentă, ca să zicem așa, pentru nepotul acesteia care urma să vină la tron. Și în acel moment avea doar 15 ani, acest viitor soț al ei avea la rândul lui 16 ani, ei se cunoscuseră când aveau 10 ani și respectiv 11 ani, ea deja avea o anumită impresie despre el, că ar fi un om superficial, cu înclinație către băutură, deci cumva intuia, așa că nu va fi ușor. Ea fusese crescută de o doică franțuzoaică care îi suflase dragostea față de cultura franceză și cu atât mai și îi crease de fapt sentimentul de autoritate maternă reală, adică fusese cumva figura maternă de care avusese nevoie Ecaterina, pentru că mama ei era dezamăgită că ea s-a născut fată și îl prefera pe fratele ei, care, mă rog, a murit la o vârstă foarte fragedă, fiind infirm. Și relația dintre ea și mama ei era foarte tensionată. Când ea a fost aleasă să devină soția moștenitorului tronului Rusiei, mama ei a devenit foarte geloasă și a devenit cu atât mai dificilă relația lor, cu cât Ecaterina a venit în Rusia însoțită de această mamă cu care era în relații dificile, fără acea doică franțuzoaică, care cred că și murise între timp, și într-o stare de strictețe totală. Ea nu avea voie să iasă din cameră decât cu permisiunea împărătesei și singura persoană cu care era în cele mai apropiate relații era mama ei, această mamă dificilă, mă rog, precum și suita pe care o dădea, pune la dispoziție împărăteasa, care și aceea era foarte strictă aleasă. Însă, această Ecaterina, mică așa, de 15 ani, în aceste condiții vitrece crescută, totuși era înzestrată cu o inteligență deosebită și știa foarte bine ce voia. Adică ea avea trei obiective principale, și anume să îi placă împărătesei, pentru că
asta era lucrul cel mai important, de asta depindea soarta ei, să îi placă lui Petru, adică nepotului, așa, care urma să vină la tron, pentru că de asta depindea de asemenea, mă rog, ea își dorea coroana, deci de asta depindea faptul ca ea să ajungă pe tron. Da. Și să placă poporului rus, pentru că, bineînțeles, de asta depindea faptul de a avea o domnie cât mai lungă și de succes. Și cât era ea de mică și de timidă și în condițiile dificile în care o să vedeți că trăiește, reușește încet, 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 pas cu pas, îndurând foarte multe lucruri grele, să ajungă să-și îndeplinească aceste deziderate. Și poate că de aceea este foarte valoroasă această autobiografie a ei, pentru că arată, bineînțeles, care au fost greutățile cu care ea s-a luptat și arată, de fapt, forța caracterului pe care îl avea ea. Acum mai trebuie să mai ținem cont de un lucru. Aceasta nu e vorba despre un jurnal. E vorba despre o autobiografie pe care ea a scris-o ulterior. Când scrii un jurnal, cumva nu este acea scriere nu este dedicată publicului, este cumva terapeutică, acolo ești foarte sincer. Jurnalele, care apropo de jurnalul Virginiei Woolf, despre care urmează să vorbești, jurnalele sunt mult mai autentice din punctul ăsta de vedere. În momentul în care cineva își scrie autobiografia, clar are un scop, clar urmărește ceva. E conștient că va ajunge la niște cititori. Da. Având în vedere că acest manuscris a fost descoperit după moartea ei și este dedicat, deci scrie pe el alteței sale imperiale, țareviciul Marele Cneaz Pavel, fiul meu iubit. Deci, textul a fost găsit după moartea ei, având această dedicație, ceea ce arată că ea a urmărit să apară într-o anumită lumină și a scris textul cu un interes, ca să zic așa. Însă, dincolo de asta, putem să ne dăm seama că totuși a fost un... Și, mă rog, felul în care urmărește firul acțiunii te face să realizezi că este o personalitate mult mai bine închegată, ca să zicem așa, la capătul celălalt al firului, deci care a scris, care a ales evenimentele și le-a prezentat în acest fel. Nu este scritura unei fetițe de 15 ani. Cu toate că ea, la 15 ani, era deja înzestrată cu o putere de sinteză și o inteligență deosebită. Deci primul lucru pe care, bineînțeles, când a ajuns la curtea Elisabetei, s-au dat mai mulți profesori. Se spune că doar profesorul de muzică a fost dezamăgit de ea. În rest, toți au fost foarte încântați. Și la 15 ani chiar scrie un text care se numește Portretul filozofului la 15 ani, despre care, mă rog, ea la un moment dat a ars acest text, deci nu mai există acest text, însă ea însăși spune că s-a uitat de-a lungul timpului înapoi și a recitit acel text și a fost uimită de cât de profundă putea să fie și cât de bine putea să-și dea seama de lucrurile importante deja de la acea vârstă. Da. Acum, apropo, vine să spun multe lucruri deodată. Cartea este ok, se referă doar la perioada între 15 și 30 de ani din viața Ecaterinei, însă beneficiază de prefața traducătoarei, doamna Anca Irina Ionescu, o prefață minunată care sintetizează foarte frumos etapele importante din viața Ecaterinei și fațetele importante ale personalității sale. Cititorul va primi răspunsul la toate întrebările chiar de sub penița protagonistei, care nu precupețește niciun efort în a descrie cu lux de amănunte cine este ea încă de la început.
Cum a ajuns de la o fată modestă care nu ieșea din cuvântul mamei și al împărătesei, dorind să fie pe placul tuturor, așa cum ai spus și tu, având niște obiective foarte clare, la țarina în fața căreia se înclinau cu respect marile personalități ale vremii, de la capetele încoronate, da, oamenii de stat, la mințile luminate cum ar fi Diderot și Voltaire, aici apropo de dragostea ei pentru cultura franceză, întreținând o corespondență cu Diderot și Voltaire. Iată, se vorbește despre finețea spiritului ei, despre inteligența ei practică, despre ambiție, faptul că din adolescență era o fată foarte sârguincioasă, conștiincioasă, cu un început de erudiție și cu un bagaj de cunoștințe destul de vast pentru o adolescentă de vârsta ei de 15 ani și care își dorea cumva să fie la curent cu tot ceea ce însemna eu știu, arta vremii, literatura, istoria și așa mai departe. Da, se spune că în timpul ei curtea cheltuia 80.000 de ruble anual pentru achizițiile de cărți, iar în 1796 biblioteca Ecaterinei conținea 40.000 de volume pe care le consulta frecvent. Deci, într-adevăr, era, mă rog, și bine, pe parcursul acestei autobiografii nu se vorbește atât de mult despre asta. Deci ea pune accent mai mult pe modul de viață și pe dificultățile pe care le-a îndurat. Adică, de exemplu, în prima parte a timpului în care ea a venit, deci în primele, nici nu știu, primele luni în care ea a venit la curtea Rusiei, s-a îmbolnăvit la un moment dat. Pentru că, zice, pentru ca să învețe limba rusă, se trezea noaptea și umbla de sculță prin cameră, citind și învățând pe din afară caietele profesorului pe care le dăduse profesorului ei de limba rusă și a ajuns să se îmbolnăvească. Și spune așa la un moment dat, am rămas între viață și moarte încă 27 de zile, deci a zăcut aproape în jur de o lună, timpul cărora mi s-a luat sânge de 16 ori, uneori chiar și de 4 ori pe zi. Și pe mama aproape că nu au mai lăsat-o să intre în camera mea. Oricum, mama ei nu și-a creat cea mai bună imagine, deci povestește de multe ori că mama ei dădea kicks în ceea ce privește imaginea ei și și-a stricat treptat imaginea, astfel încât legătura Ecaterinei a ajuns să fie mai apropiată cu Elisabeta, cu țarina, decât cu, adică și directă cumva, nu prin mama ei. De asemenea, sunt multe situații în care, deci oamenii aceștia care erau de viță regală, imperială, trăiau, spunea la un moment dat un înțelept, că un om de condiție medie din societatea actuală trăiește la nivelul, sau dacă nu și mai la un nivel de confort mult mai înalt sau comparabil cu o ființă de viță regală din acea vreme, de exemplu. Adică, nu știu, povestește despre drumurile pe care le făceau între Moscova și Sankt Petersburg, între cele două palate, de câteva ori pe an, de exemplu, iarna în sănii deschise, la minus temperaturi de minus 10-20 de grade, foarte multe ore în care vizitiul și caii erau schimbați, dar călătorii nu erau și trebuiau să îndure toate acele condiții foarte dificile și de multe ori mobilierul pe care îl utilizau era deteriorat, casele, încăperile, odată s-a dărâmat o casă peste ei,
Deci, nu, da, o fi fost ea pui de împărăteasă, dar nu trăia deloc foarte ușor. De asemenea, relația ei cu viitorul ei soț era foarte dificilă. Acest Petru s-a dovedit a fi foarte infantil, deci ei ar fi trebuit să aibă o relație, na, să se prietenească măcar, și acesta se juca cu... Și o relație intimă de cuplu. Da, stai, înainte de asta, înainte ca ei să ajungă să devină un cuplu, să se împrietenească măcar. Deci dar el se juca cu soldăței de plumb. Se juca cu soldăței și la un moment dat povestește execuția unui șobolan și Ecaterina este ironică și spune, da, nu ai respectat toate regulile care ar fi trebuit, pentru că trebuia să-l lași și pe el să-și pledeze cauza. Și aici poate putem să ghicim o latură a caracterului Ecaterinei, care ajunge peste timp să dea acea lege foarte, mă rog, celebra, nakaz, care a fost dată de ea și care a fost inspirată din spiritul legilor lui Montesquieu, în care recomandă abolirea pedepsei cu moartea, a torturii, interzice pedepsele corporale în școli, subliniază necesitatea tratamentului egal a tuturor în fața legii și, mă rog, schimbă cumva cursul lucrurilor, pentru că pe vremea aceea mai întâi erai încarcerat și abia după aceea se apăreau martorii și se constata vinovăția. Pentru că, mă rog, se spunea că câtă vreme nu ești luat de autorități, nu vrea nimeni, nu riscă nimeni să mărturisească așa. Deci, cumva aduce ordine în justiție, încă de mititică are această înclinație. Și vine cu foarte, foarte multe reforme. Da, și de asemenea, revenind la relația ei cu viitorul ei soț, acesta de la început îi arată indiferența și mai mult decât atât îi povestește. Este atât de impertinent, spune ea, încât îndrăznește să-i povestească sau nu se sinchisește să-i povestească aventurile lui amoroase cu diversele lui amante. Deci ea înțelege că nu va avea o viață ușoară alături de el, dar nu vrea să renunțe la relație pentru că dorește tronul. Și atunci e hotărâtă să îndure și zice, m-am hotărât să depășesc gelozia față de celelalte și gelozia pentru faptul că el nu mă iubea, și singura cale prin care a reușit să depășească această gelozie a fost neiubindu-l, nici ea. De asemenea, el era un personaj atât de superficial, încât nici măcar ca prieten nu putea să îi câștige încrederea. Deci, oricând el, chiar dacă ea era confidenta lui și îl înțelegea și așa, tot nu era destul pentru el. Deci, el oricând putea să o trădeze în orice situație. Și probabil că de aceea și a ajuns să îl trădeze ea, pentru că nu avea cum să facă nimic cu un asemenea soț. Ce mai vreau să mai precizez este că, ok, s-au căsătorit, în primii 9 ani după căsătorie ea a rămas virgină, pentru că el avea o problemă, o infirmitate, mă rog, și ar fi trebuit să facă o operație pentru ca să poată să, mă rog, se manifeste, ca să poată să aibă un moștenitor, dar lui era frică de asta. Și când împărăteasa a început să pună presiune asupra ei, ea i-a spus lui că ar trebui să ia măsuri și să-i recomande pe unul dintre cei care îi făceau curte să-i spună el cu cine să facă acel, să producă acel moștenitor. Și până la urmă, mă rog, alege pe cineva, însă exact în perioada aceea Petru se hotărăște și face operația astfel încât paternitatea primului copil al Ecaterinei rămâne incertă. Nu se știe dacă poate totuși a fost fiul lui Petru.
Ecaterina cea Mare, Memoriile țarinei care a schimbat lumea, în colecția Autobiografia a editurii Herald, dragi cititori. O puteți găsi, așa cum am spus și la începutul materialului, a intervenției noastre, pe site-ul editurii Herald, accesând site-ul www.editura-herald.ro, cu o reducere substanțială de 40%. Toate cărțile din colecția Autobiografia până pe data de 10 mai le puteți găsi pe site cu această reducere de 40% în cadrul campaniei Autobiografii care te dezvoltă. A fost alături de noi astăzi, 2 mai, zi în care am sărbătorit-o și o sărbătorim pe Ecaterina cea Mare. A fost alături de noi Luisa Neagă, coordonator al colecției Autobiografia de la editura Herald și senior editor Herald. Cum spuneam, Ecaterina a doua a Rusiei s-a născut pe 2 mai 1729. Pentru cei care vor să afle mai multe, pe lângă faptul că le doresc o lectură plăcută, pentru că într-adevăr este o lectură savuroasă, fascinantă, acest volum da, de și mori. Completează foarte bine multe alte cărți care s-au scris despre viața Ecaterinei, că poate toată lumea este fascinată de aventurile ei. Ea era supranumită Mesalina Nordului și, mă rog, cu multe aventuri amoroase, furtunoase, însă e foarte important pentru a avea un portret întreg al acestei personalități să îi cunoașteți și prima parte a parcursului ei, cum a ajuns și ce se află la baza acestei Mesaline, de unde a pornit ea și cum a ajuns să fie ceea ce a devenit. Dragii noștri, vreau să vă spun puțin mai devreme că astăzi, sâmbătă 2 mai, începând cu orele 22, puteți urmări pe TVR1 serialul Ecaterina, un serial realizat în limba rusă cu actori ruși. Chiar pot să spun, l-am urmărit, este un serial despre viața Ecaterinei, un serial remarcabil care poate să completeze, să întregească lectura acestui captivant volum, Autobiografia, Memoriile țarinei care a schimbat lumea, Ecaterina cea Mare. Luisa Neag, îți mulțumesc foarte mult că ai fost alături de noi și că ne-ai împărtășit informații interesante, prețioase din viața Ecaterinei, chiar dacă vorbim de 15 ani, de la 15 până la 30 de ani. O carte care se citește, aș putea spune, cu sufletul la gură. O lectură captivantă. Noi ne dăm întâlnire la următoarea ediție a rubricii Pastila de lectură cu un alt subiect, cu o altă personalitate din colecția Autobiografia, așa cum v-am promis în urmă cu câteva zile. Să aveți o zi minunată, un weekend frumos, lectură plăcută și același îndemn ca de fiecare dată, să citiți și să fiți iubiți. Mulțumesc, Luisa Neac. Mulțumesc și eu.